reacționăm la persoane care au folosit o tablă OUIJA și după au regretat. Probabil, fraților, toată lumea care folosește o tablă OUIJA în mod corect regretă, gen, pentru că dacă o folosești în mod corect, 100% o să se întâmple ceva creepy. Însă acum noi vom reacționa la top 3 cele mai creepy experiențe ale oamenilor cu tabla OUIJA și vreau să vă spun că acest videoclip a fost postat pe 7 iunie, adică acum 2 zile când filmez o videoclipul ăsta. Deci 100% n-ați mai auzit aceste povești până acum. Hai să vedem care-i treaba și ce au oamenii ăștia de spus. Chiar mă întreb, oare de ce regretă că au folosit o tablă OUIJA? Iar un mister, adică 100% nu știm de ce regretă. Prima poveste vine de la un băiat pe nume Arthur. Hai să vedem. Da, ok. Ok, spune că foarte mulți oameni, probabil fără să știe, au table OUIJA la ei în dulap, probabil nici n-au folosit una, acolo stă, n-are nicio treabă, nu știu ce, o chestie normală. Oh, și băiatul ăsta, care a trimis povestea, spune că a aflat de tablele OUIJA când avea 16 ani, bro, destul de târziu, man, eu știam de foarte mult timp de tablele OUIJA. Oh, și și-a întrebat părinții dacă au vreo tablă OUIJA în casă și maică s-a zis da, avem. Mare greșeală. That closet was in the basement by the laundry room. The small closet with a bunch of my parents' old stuff. Ok, deși că era în ceva dulap, fraților, din subsol, unde erau foarte multe jocuri de-astea, jocuri de cu table, într-un fel. Era foarte superstițios, nu prea credea el chestiile astea și voia să folosească o tablă OUIJA. Ok, deși că a chemat-o pe maică sa, fraților, ca să-i dea ea tabla OUIJA, pentru că acolo erau foarte multe jocuri și nu voia să facă, să facă stricăciuni. Ok, și a găsit, fraților, această, după cum puteți vedea, cutie, OUIJA Mystifying Oracle William Full Talking Board Set. Da, o cutie de asta foarte veche cu o tablă OUIJA. Uitați-vă și acești doi oameni care au mâna acolo pe chestia aia. The box was kind of falling apart on the edges, even though my mom said they'd only used it a couple times ever. Ok, și un lucru foarte ciudat era că și că maica s-a zis că au folosit de foarte puține ori tabla OUIJA, însă părea foarte folosită, bro. Gen, părea și puțin distrusă cutia, gen era ceva super suspect. Ok, a dat mesaj la niște prieteni să vină să se joace. Ok, și că să se joace în weekend când el este singur acasă ca să fie totul mai horror. Bă, o idee bună, frățioro. Ok, deși că un tovarăș de lor pe nume Liam, care avea 17 ani, avea ceva mașină și au venit la el toți. Era ora 9. Ok, și că era singur acasă și părinții lui nu erau acasă și nici nu urmau să fie acasă pentru câteva nopți. My younger brother of 2 years, Adam, was also home, so I asked him to join as well. We were going to play on the floor in the Ok, și frate său mai mic era tot acolo și s-au dus toți să se joace, erau mai mulți băieți. Au închis luminile și au început să facă, a luat lanterna și au început să facă OUIJA, nu? Erau 4 băieți în total, era el, frate sus și încă 2 prieteni de lui. Na, și eu deschis cutia, fraților, pus până acolo, știți cum se face. Și au început să pună întrebări. Am început să punem întrebări basic pentru că nu știam și că niciunul dintre ei, fraților, nu prea știa cu ce se mănâncă chestia asta, că niciunul n-a mai făcut. Ok, și au început să... dacă e cineva acolo, mișcă nu știu ce prin casă. Oh, și că pentru prima dată s-a mutat către cuvântul yes. Adam a întrebat câți ani ai. Mamă, și planșeta s-a dus la 6 și la 7. Babă, bro, e horror, e un film de 67 de ani. Ne-am uitat la unul la alții. Mamă. Și asta a suspectat, vă dați seama, fraților, că unul dintre ei mișcă ceva acolo, că nu se mișcă planșa așa. Și 100% toată lumea suspecta chestia asta. Îți dai seama, când joci tabla OUIJA, fraților, trebuie să ai niște prieteni foarte, foarte de încredere, să-i cunoști de o viață.
Și am întrebat tabla dacă ești un demon. Planchette went to the word yes. S-a dus la da. At this point, we all laughed and broke immersion, knowing one of us was messing around. Ok, deci fraților, ei râdeau pentru că erau 100% siguri, nu știau cine, dar știau că unul de aici, unul dintre ei joacă teatru, bro, unul dintre ei face chestia asta, că știa că sunteți mai mulți, gen de-aia ar fi tare să te joci tabla Ouija, cum îi spune, singur. Știi ce zic? Că na, vorbești tu cu un demon, dar așa dacă te joci cu tovarășii tăi, unul poate să facă stânga-dreapta. At that moment, the flashlight turned off, and all of us stopped laughing and got really scared. Bro, și când au început să râdă după ce au zis că e un demon și ei credeau că cineva se joacă cu ei, unul dintre ei, s-a oprit lanterna, bro, că v-am spus că au pus o lanternă, că au închis luminile, bro. Cine a făcut chestia asta? Dar niciunul dintre noi. Deși că lanterna era pusă undeva într-un colț. Hopa! Hopa, hopa, hopa! Mama, am încercat, fraților, au luat lanterna, au dat acolo gen să se reaprindă și nu se reaprindea lanterna, bro. This is not good. I turned on my bedside lamp and I saw the freaked out expressions on my friend's and brother's face. I said that was the most terrifying moment for the battery to die. But also, part of me believed it wasn't a coincidence. Ok, fraților, toată lumea era foarte, cum zice, foarte speriată și el a zis, asta e cel mai prost moment să moară bateria. El în continuare credea că n-a fost doar o coincidență, dar o parte din el credea că, bă, poate nu-i doar o coincidență, știi ce zic? We stopped playing after that moment, and we even left my room and went to the backyard just because we were all freaked out being in the house at that moment. Vă dați seama că toți erau foarte, foarte panicați. I had to sleep in that room that night, though. And when my friends left and Adam eventually went to sleep, I knew I had to as well. I put the Ouija board back in the box and brought it. Ok, după prietenul s-a dus acasă, a pus tabla Ouija înapoi la ea în cutie și s-a dus la culcare. Out of my room. I just felt weird sleeping in the same room as it that night. As soon as I turned off the light, I just tried to go to sleep right away, not sitting on my phone for an hour or whatever. Ok, deși că nici măcar nu s-a mai uitat pe telefon înainte să se bage la somn, lucru pe care îl făcea, s-a pus direct la somn. As I was starting to finally drift off into a half-sleep state, something in my closet fell over. Bro, a picat ceva în dulapul lui, a picat o haidă din dulapul lui cât timp dormea, gen, ok, nu dormea, dar era aproape să adormă. I immediately rose up and bro, s-a pișat pe el de frică, vă dați seama. Flicked on the bedside lamp and walked over to the closet. S-a dus acolo la băt să vadă care-i treaba. Where I kept some of my clothes. There's a light switch on the outside of the closet that turned on a single light bulb inside of it. Oh, și acest dulap, fraților, avea și o lumină și lumina era aprinsă în dulap. Băi, ce se întâmplă? Looked down at the crack at the bottom of the door. There were what looked to be two shadows cast by feet on the other side of the door. Bro, și se vedea asta la dulap. Gen, se vedeau aceste, vedeți, fraților, sunt gen niște umbre de picioare. Înseamnă că cineva stă acolo, bro. Mam. As soon as I saw this, I started screaming. A început să țipe. I explained to him what I just saw. A explicat la Adam, la tovară, la fratele lui. My room to show him. When he came to my room, the light in the closet was still on, but the shadows at the bottom of the door weren't there anymore. Și vă dați seama, fraților, că s-a dus la Adam să-i explice care-i treaba și a zis, hai să vezi ce se întâmplă aici. Și când a revenit, nu mai era absolut nimica, bro. I opened the door. A deschis ușa și desigur că nu era nimeni în acel dulap. Dar era ceva. Wooden box that I made in arts and crafts that I would put childhood memorabilia in. It somehow fell over and the contents spilled onto the floor. Ok, fraților, deși că era ceva pe jos, ci că în locul ăla ținea el un fel de cutie de lemn unde își punea amintirile, unde își punea chestii pe care le-a făcut în copilărie și acea cutie a picat jos și tot ce era în ea a picat pe jos totul. Nu avea sens ce se întâmplă. Deci știi că fraților, după a dormit în cameră la frate sau a dormit cu părinții lui, a dormit, deci era frică, fraților, să doarmă la el în cameră. Dar după, pentru un final, s-a redresat. Și că nu o să uite acea noapte și nu mai atinge tabla Ouija. Mamă, fraților, prima poveste a fost chiar foarte nebună. Hai să vedem la a doua mai creepy. Povestea 2 de la Cody. I had never used a Ouija board until I was in my mid-20s.
Ăsta n-a folosit tabla Ouija până la 20 de ani. Nu era ceva care să-l intereseze. Ok, însă avea un tovarăș pe nume George, care vorbea cu o fată care era atrasă de chestiile astea și era interesată. Vreau, fugi, fugi, frățioară, că e un demon. Her name was Mandy. O chema Mandy. She was into exploring abandoned and allegedly haunted places. Mamă, și lui Mandy asta îi plăcea, fraților, să exploreze locuri abandonate și locuri bântuite. Băi, ce-i neregulă cu Mandy? Sora mea, ești ok? One day he invited me to go with them and her friend to this apparently haunted abandoned house about a half-hour drive away. Ok, și într-o zi i-a invitat pe el și pe prietenii lui să se ducă la o ceva casă abandonată, mamă, la un drum de jumătate de oră și nu-mi spune că s-au jucat cu tabla Ouija acolo. Ok, deci s-a dus el cu tovarășul lui, cu Mandy și cu încă o prietenă de-a lui Mandy, gen să fie 2-2. Și că nu făcea nimic și s-a dus. George picked me up first around 11 p.m. George m-a luat pe mine pe la ora 11. Ne-am dus și le-am luat pe fete dintr-un parc. I had already met Mandy once, but not her friend. Her friend Carly had red hair, a nose ring, and sleeve on her right arm. Ok, fraților, deci această, cum îi spune, această Carly era ceva, să spunem așa, gen avea părul roșu, avea un septum în nas și avea tatuată toată mâna, gen. Mandy had already been to this house before. Mandy deja era aici, deci fetele astea, fraților, erau așa, erau emo, știi ce zic? Erau cu OUIJA, cu astea, Doamne ferește. But obviously could put together what she meant. I smiled a bit as she said it because I honestly laughed to myself. Ok, și Mandy asta le explica că eu am mai fost aici, se întâmplă chestii nebune și erau, da, sigur, sigur se întâmplă. Ci că și el nu prea crede în chestiile paranormale. Și s-a părut foarte amuzant să audă chestia asta. Mandy brought this big bag with her. So during the drive I asked what's inside. A întrebat-o pe Mandy ce se află în geanta pe care a dus-o, că a dus-o ceva geanta acolo. And then she goes and pulls out this box. A Ouija board box. Hopa, și din acea geantă a scos un box cu Ouija. Și o lumânare. Hopa, George. Her surprise to George was that we would be using a Ouija board in this abandoned house. I'm gonna be honest, that didn't sound super fun to me, but I was there for the adventure. Ok, fraților, deci ideea e că, na, lui ăsta nu prea era încântat de faptul că o să folosesc o tablă Ouija într-o casă abandonată, dar era acolo pentru aventură și a zis că de ce nu. Ok, s-au apropiat de casă, Mandy a spus lui George unde să parcheze, că ea știa zona. Era, fraților, o stradă foarte, foarte închisă, fără lumini, fără nimica. Open field on one side and trees on the other. The house driveway was gated off, so we had to walk from there. We walked through some woods that led us to the backyard of the house. From there, Mandy led us to the back window that she climbed through last time. Ok, și au ajuns la casă, fraților, și, mamă, intrau prin geam, gen pe geam. Pentru că pe acolo a intrat Mandy data trecută când a venit aici. Băi, Mandy asta e o ciudată. It was a bit high up, so we had to help the girls up. And we just climbed in ourselves. Ok, deși că era o asta super, gen, era un geam destul de înalt, gen era la o înălțime destul de mare. Și, na, ei s-au dus acolo, le-au luat și pe fete, am intrat în casă. All the furniture was still inside, but it was just decrepit. Mamă, deci era toată mobila, arătau că gen era toată mobila devastată, știi, dar mobila încă era acolo. De-astea gen super horror. I don't scare easily, and I must admit, being in there at night was very eerie. Uitați-vă față aici, wow. Terrifying alone. It was dead silent besides our footsteps on the creaky floors. Se auzeau doar pașii lor, până nu se auzea absolut niciun alt sunet. There were some old Asta e bine. Portraits of people hung on the wall. Erau foarte multe portrete de oameni. Uitați-vă. How old this house was and what was the story behind it. Bro. Most likely the couple living there died and there was no family left to claim the house. Mandy. Ok, deci probabil cea mai simplă poveste ar fi că, cum îi spune, a trăit cineva acolo, a trăit ceva cuplu, persoană, nu mai aveau familie, ăia au murit acolo în casă. Păi dacă au murit acolo în casă, asta-i. Înseamnă că... știu ce înseamnă. De-aia fac ăștia cu tabla Ouija. Mandy a pus tabla Ouija aici, totul bine.
Și se vedea că e foarte entuziasmată media noastră, da, asta e o veste proastă. She took lead with this, asking a bunch of spiritual questions. Și a început să pună întrebări super spirituale, super ciudate. Move for the first few questions, as she kept asking, is anyone there? Can anyone hear? Tot, cum îi zice, planșeta nu se mișca, fraților, și tot întreba, este cineva aici, ne aude cineva, tot punea aceeași întrebare, dar o formula diferit. Eventually, it started to spell out the word hello. Hopa, și după primul cuvânt pe care l-a dat planșa a fost hello. Laughed back, but the girls were serious and even said stop laughing. Mamă, știi că el a râs și George ăla, dar fetele astea erau, nu mai râde, nu, că așa e pe bune. Out of respect, I did stop. Din respect, n-au mai râs. Put a serious face on. Mandy asked, "What's your name?" Mandy a întrebat care e numele tău. Planchette moved around the board slowly to spell out the name Gregory. Și planșeta a zis că mă cheamă Gregory. Then asked, "How long have you been dead?" De cât timp ești Moved mort? around to spell out 30 years. De 30 de I ani. didn't believe any of this for a second. El nu credea nimic, fraților. Știa că 100% Mandy sau una dintre ele mișcă. Went on for some time, and we played along until there was a huge thump from upstairs in the house. Ok, și ăștia, fraților, nu prea credeau așa, dar făceau de dragul fetelor, până când s-a auzit un sunet sus pe scări. Totul începe cu un sunet. All jumped and let go of the planchette. Mamă, vă dați seama, fraților, că s-au panicat toți. Someone up there? A întrebat dacă e cineva acolo, cumva? Andy insisted it could be Gregory. Mandy spune că ar putea să fie Gregory. Bă, Mandy, ai luat o razna. Gregory e mort de 30 de ani. Mandy and Carly put their hands back on the planchette and asked, "Gregory, did you make that sound?" Gregory, tu ai făcut sunetul I ăsta. stopped her and said, "We need to leave if someone's upstairs." Și că și noi am zis, ca niște oameni normali, ei doi, ca niște oameni care gândesc, dacă e cineva sus, într-o casă abandonată, noaptea în pădure, trebuie să plecăm. Logic, nu? Then we watched as the planchette moved to the word yes. Mamă, și planșeta s-a dus la yes. At this point, George and I were convinced the girls were pranking us. Ok, aici erau 100% convinși că fetele fac un prank nebun. And that they had someone upstairs trying to scare us. Și că și... bă, ok, s-ar putea și asta, gen. M-am uitat și eu așa la uși, bine, că mi-era frică să nu iasă vreun Gregory de acolo, știi ce zic? Dar, bă, ar putea să fie și chestia asta, gen, ei să se fi... Gen, ele să fi vorbit cu ceva tovară și să fii tu înainte în casa bântuită, stai sus și le faci un prank. Then we heard footsteps above us. There was no denying these sounds were footsteps. Bro, deci auzeau pași sus, gen, și de-aia s-au gândit. George and I agreed to go upstairs and check it out, expecting to find someone trying to prank us. The girls kept saying, "No, come back down." We went up the extremely creaky Ia uite, steps s-au dus aici and entered sus. the first open door we found. It was a bedroom. The furniture and everything in the room was extremely decayed. Uitați-vă, fraților, s-au dus sus, ei doi, gen, ei doi s-au dus sus că, na, voiau să-l găsească pe ăla care face farsă, știi ce zic? Ele erau, nu, că-i Gregory, nu vă duceți că vă mănâncă Gregory, nu ne mănâncă sorbe niciun Gregory, calme astea. There was this door, right in the corner of the room. Most likely a closet. It was cracked open. Mamă, și-au găsit un dulap, We iară. whispered to each other that we thought we heard something in the closet. Și că și noi credeam că am auzit ceva în dulap, acolo era băiatul ăla, se ascundea. I put my finger up to my lips to tell him to be quiet, and we I-am listened. zis, When we heard a clear exhale behind the door, mamă, băi, l-au prins, spune bă că e 100% farsă. Și după a auzit după ușă, gen, a auzit pe cineva cum respira, haide mă, l-ați prins. both quickly left the room. We hurried downstairs, expecting to find the girls still in the living room, but they were gone. The candles, the Ouija board, everything. There was just darkness in the house now. Bra, nu, hai, de dacă asta e un prank, mă, se duce prea departe. Frate, deci ăia s-au panicat pe bune, da, deci ăia nici măcar nu s-au mai gândit, bă, e o farsă, nu e o farsă, ne-am panicat pe bune și o plecat rapid, fugi. Și jos nu mai erau nici fetele, nu mai erau nici tabla OUIJA, nu mai erau nici lumânările. Mamă, ce s-a cupeți? We didn't even hear them sneak out. Babă, și nici măcar, fraților, în casa aia se auzea totul, bro, și n-au auzit cum au plecat, au dispărut fetele, le-a luat Gregory. Sperăm că le-a luat Gregory și că n-a fost vreo, gen, le-au ademenit ele. We left through the Au window plecat. again in a hurry. Iar au plecat pe aici, uitați-vă. George tried calling Mandy's phone multiple times, but it went straight to voicemail every time. Bro, George, mamă, păi și fetele alea ce s-a întâmplat cu ele? George, fraților, a sunat-o pe Mandy de mai multe ori, nu i-a răspuns She blocked him. și a dat bloc. Băi, eu cred că fetele astea au făcut cea mai mare farsă posibilă, bro. Și cred că dacă cineva îmi făcea mie farsa asta, îl căutam până în pânzele albe, ești nebun?
They were nowhere to be found either. Mamă, și deci n-au mai fost găsite. We went straight to the car and Bă, drove da, home. George never heard from that girl again. He only hung out with her 2 times. He didn't know where she lived or anything. nu știa face, nu știa nimica de ea, a ieșit cu ea doar de 2 ore pe afară, nu prea știa lucruri despre ea, deci nu putea să confirme dacă încă e în viață sau nu, dar întrebarea e cum au plecat ele de acolo. Că au venit cu mașina, bro. Și mașina încă era acolo. Le-a luat Gregory. We did form our own crazy theory that they were in fact trying to trap us somehow, and the footsteps upstairs were from somebody they knew. Ok, și cum îi zice, fraților, ei și-au făcut teoria asta pe care merg și eu sincer, scrieți voi la comentarii că mergeți pe teoria asta, că ele, deci nu știu dacă aveau intenții ascunse, ori aveau intenții ascunse, ori era un prank. Și persoana de sus era cineva pe care îl cunoșteau. It's also possible they never left the house and that they were hiding somewhere inside. Da, și poate se ascundeau în casă, gen, și făceau caterincă. The more superstitious S-ar putea face gen, ori asta, ori le-a luat Gregory. I believe that we did in fact speak to a spirit though, and something more supernatural was going on. Se întâmplă ceva supernatural. Mamă, deci eu nu cred, față că prima poveste, deci acum este ultima poveste, eu nu cred că asta o să o bată pe asta, a fost prea horror povestea asta, chiar dacă s-ar putea să fie un prank, a fost prea horror. Hai să o vedem și pe ultima. Dar nu cred, bro, n-are cum să-i dea meci la cealaltă. In October of 2015, when I was a junior in high school. Octombrie 2015, când eram un junior la liceu. Ok, juniorule, hai, spune-le. I was in my horror phase where I was obsessed with everything scary and supernatural. Ok, era în horror phase-ul lui, unde era obsedat de toate lucrurile scary. Eu mă aflu acum în acel horror phase. With Halloween coming up, I was also reading a lot of scary stories about Ouija boards and Mamă, deci omul era dependent de table Ouija și citea foarte multe chestii, era foarte nebun. experiences with them. My curiosity was piqued, and so I ordered a Ouija board off Amazon. And when it arrived, I waited till a night our parents were not home. Mamă, frate, și-a comandat o tablă Ouija de pe Amazon, frățioară, e sigur că vrei să te duci acolo? To use it. I convinced my little sister to try it with me. Ok, și el cu sora lui mai mică au vrut să încerce această tablă Ouija când părinții nu erau acasă. Ce fac copiii în ziua de azi? The lights dimmed. Both of us holding the planchette. Da, s-au făcut ritualul, pun acolo și au început să întrebe întrebări. Both laughed because it was kind of awkward and funny. I started to move the piece around, trying to creep out my sister. Și că el a început să facă mișto de sora sa, să mute el aia cu degetul. But she knew it was me doing Da, it. știa că e el. After a few minutes of doing this, we were starting to get bored and my sister wanted to stop. Ok, și după ceva minute după ce am făcut chestia asta, am văzut că nu merge, ne făceam prank unul altul. Sora sa, fraților, s-a plictisit, gen, și a zis să ne oprim. I said let's try for a few more minutes. Și că și el a zis, hai să mai încercăm pentru câteva minute. After a little bit more waiting for the planchette to move from some unseen entity, we decided to give up. Ok, și am mai încercat, nu s-a întâmplat nimic, s-au dat păgubași. My sister went to her room after this, and I went to mine. I looked up more Ouija board stories online and kept reading people's experiences with them. And then I looked up why it didn't work for us. Other people had said their first time using Ouija boards nothing had happened, so I decided I would try again. Ok, fraților, și eu zis lui ăsta că, cum îi spune, a căutat el pe net care e treaba cu tablele Ouija și foarte mulți oameni, am văzut abia acum că foarte mulți oameni care au folosit tabla Ouija nu au experimentat nimic prima dată când au folosit-o, gen, adică prima dată nu la primele întrebări, gen primele dăți când încerci, abia după a treia, a patra oară și am mai încercat. Ora 1 dimineață. Și s-a dus singur, fiți atenți, singur, fără sora sa dormea. A mai făcut aceeași chestie. A încercat din nou să folosească. Ok. I held the planchette with both hands, waiting for it to move, but it never did. Instead, I heard sounds from upstairs. A auzit sunete de sus, poate era sora sa, s-a trezit. Like soft footsteps. It could have been my sister. She might have heard me down here. The footstep type sounds were followed by a muffled female voice. It didn't sound quite like my sister though. Mamă, și că se auzea, pe lângă pas se auzeau și niște cuvinte spuse de către o femeie, dar nu prea era sora sa, gen, nu prea se auzea ca sora sa. Coming from directly above me. The room above the dining room was our older brother's room, who was away at college. My sister wouldn't have been in there. I went up the stairs quietly, and I heard the voice getting louder as I got closer to my brother's room. It was coming from in there.
Mamă, și venea din camera lui fraților, nu din camera lui sără sa, vocea de femeie. Poate s-a dus sără sa în camera la fratesul. Orice e posibil. Era foarte curios dacă sără sa-i face un prank. S-a dus la ușă, și-a pus urechea. Mamă, și-a auzit o voce de babă. Nu era sigur cum poate sără să facă așa ceva. At first I didn't know what was being said. Nu știa ce se întâmplă. The voice kept saying, "Grandma's here, Georgie." Over and over. Bro, fiți atenți, fraților. Inițial nu știa ce se aude, însă după a auzit cum vocea asta spune aceleași 3 cuvinte. Grandma is here, Georgie. Bunica este aici. Georgie e frate-su. It was the voice of my dead grandma. Era vocea lui bunica mea care a murit. I opened the door and turned on the light, and no one was. A deschis și nu era nimeni acolo. I ran to my room and shut the door and locked it. Mama, mea în camera a închis totul, vă dați seama. I felt the whole room spinning as. Mama, săracul frate, bă, s-a apișat pe el de frică, dar pe bună dreptate, știi ce zic? It was too vivid to have imagined it. When I calmed down, I did a prayer before going to sleep. Când s-a calmat, s-a rugat la Dumnezeu. Bravo, frățiorul. Așa să faci de acum totdeauna. I was awake all night. Și n-a putut să doarmă. Remember this night just as vividly 8 years later. Și că 8 ani mai târziu încă își aduce aminte de această noapte. Fraților, concluzia videoclipului. Nu vă jucați cu tabla OUIJA. Scrieți la comentarii din astea 3 care a fost cea mai horror. Eu zic că a doua. Și scrieți dacă credeți că a fost prank. Eu sincer cred că a fost prank a doua.